Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi voi vorbi despre tranzitul lui Jupiter prin semnul astrologic al Gemenilor pentru fiecare zodie în parte. Vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați, ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, înainte de a începe, doresc să mulțumesc tuturor celor care sunt parte din comunitate pentru sprijin, mesaje și suport și să le urez bun venit celor care sunt aici pentru prima dată. Dacă considerați că modul meu de lucru vă este pe plac, vă invit să vă abonați și să apreciați clipul. Înainte de a începe, voiam să vă spun că am avut o săptămână de pomină realmente și în emisiunea de astăzi voi avea de asemenea și o mică părere mai nepopulară așa despre Jupiter în Gemeni sau despre ce mai înseamnă pe lângă tot ceea ce a răspândit internetul Jupiter în Gemeni. S-au întâmplat lucruri care au ținut de tehnologie tocmai pentru că acest Jupiter în Gemeni s-a resimțit de ceva vreme încoace. Am avut câteva filmări care nu au ajuns la voi din motive tehnice. Am filmat, am vrut să vă transmit foarte multe lucruri, am avut o filmare și pentru lună plină, am avut filmare și pentru toate vibrațiile zilelor ce tocmai s-au încheiat pentru noi, atât că nu au ajuns la voi. Intenția mea a fost, nu s-a putut din vari motive. Nu m-au lăsat aceste aplicații cumva să îmi fac treaba până la capăt. Să trecem la treabă. Jupiter în Gemeni. Jupiter este arhetipul care ne vorbește despre tot ceea ce ține de planul internațional, despre chestiuni legale, despre expansiune, înțelepciune și despre a vedea lucrurile printr-o perspectivă mai amplă. El guvernează Săgetătorul, dar este și co-guvernator alături de Neptun în Pești. Când ne gândim la Jupiter, ne gândim la expansiune, la a ne extinde, la spațiu, mult spațiu, să facem spațiu. Este una dintre energiile benefice în astrologie. Gemenii sunt arhetipul sub care regăsim intelectul, vorbirea, tehnologia, mediile de socializare, cursurile, informațiile pe care dorim să le acumulăm. Ca arhetip, gemenii ne vorbesc despre iuțeală, despre a face lucrurile repede, despre curiozitate, despre multă zarvă, dar și despre a ne plictisi sau a nu duce până la capăt ceva anume. Este un arhetip care aduce foarte multă socializare, dar în egală măsură este și un arhetip care fluctuează, fiind un semn mutabil de aer. În acest context, Jupiter aici în Gemeni se regăsește în detriment, adică fix în opoziție cu semnul pe care îl guvernează, cu Săgetătorul. Această axă este axa cunoașterii. Este axa care ne permite, prin a ne face temele, prin a învăța a studia, să căpătăm o perspectivă mai amplă și mai înaltă. După cum spuneam, Gemenii reprezintă comunicarea, intelectul, mentalul, informația, într-un cuvânt, și mediile de socializare, iar Jupiter creează spațiu și extinde. Indicat este ca pe parcursul acestui an, până ce Jupiter va începe tranzitul prin Rac, să fim atenți la informațiile pe care le permitem în conștiința noastră. De ce spun asta? Pentru că putem avea parte de foarte multă manipulare. Asta este strict părerea mea, care poate fi nepopulară pentru alții. Din punctul meu de vedere, acest tranzit vine mănușă cu situația actuală din lume. Coincidență sau nu, rămâne de văzut, însă în această perioadă pot lua amploare foarte multe lucruri și foarte multe informații care nu sunt neapărat adevărate. Când l-am avut pe Marte în Gemeni în perioada pandemiei, a fost acea energie foarte agresivă de informare rapidă, dar și de manipularea informației, de lipsa informării coerente, să spunem, și de agresivitate. În acest context, cumva, Jupiter extinde, totul devine viral. Pot apărea diverse personalități, oameni care să răspândească informații, dar care nu au un fond foarte clar sau o intenție foarte clară, foarte bună, foarte curată la bază. Ăsta ar fi unul dintre aceste aspecte. Apoi, mediile de socializare tind să se schimbe rapid. Se va merge foarte mult, din punctul meu de vedere, pe short content. De ce? Pentru că foarte mare amploare acest trend al scrolling-ului. Să dai scroll, să dai mai departe. Lipsa de răbdare, după cum spuneam, sub arhetipul Gemenilor. Capacitatea de a citi o informație de la cap la coadă, o carte din scoarță în scoarță și nici
poate capacitatea de a discerne pentru ei înșiși. De aceea am pus foarte mult amprenta până acum la nodul nord din berbec, care spune gândește cu capul tău. Poți primi în conștiința ta informații, însă este foarte important să le analizezi, să le discerni tu prin conștiința ta cu tine singur. Acel scroll produce foarte multă dopamină și noi cumva vom fi prinși în următoarea perioadă într-un cerc vicios între dopamină și cortizol, pentru că telefonul a ajuns să ne facă fericiți și, evident, creează o dependență anume. Acest tranzit Jupiter în Gemeni este un fel de la bal sau la spital. Este, după cum spuneam, o energie foarte fluctuantă. Este un tranzit pe semn de aer mutabil, alb sau negru. Nu prea stăm la discuții, deși Jupiter trage o concluzie, o poate trage foarte repede. Evident că pentru fiecare dintre noi în parte va veni cu ceva nou. Jupiter a fost ultima dată aici în Gemeni în anul 2012 și puteți să vedeți ce s-a întâmplat în viețile voastre în ultimii 12 ani, mai exact. Să vedem, pentru berbec, acest tranzit se va regăsi în casa a treia, mai ales pentru cei care aveți ascendentul în berbec. Această casă vorbește despre familie extinsă, frați, surori, verișori, unchi, mătuși, zona în care locuim, comunitatea din care facem parte, studiile, dar de scurtă durată, seminariile, cursurile, etc. Cărțile pe care le putem citi. Într-un an de acum încolo, Jupiter va face loc așa pentru ca noi să acumulăm noi cunoștințe și noi informații, pentru care poate nu devenim specialiști, însă ne ajută să ne îmbogățim cultura generală. Vă puteți apropia de cei din familia extinsă, ceva se poate petrece aici, este un nou ciclu de viață care are legătură cu acest sector în mod direct. Mai multe drumuri, mai multe călătorii, poate discutați să vă mutați împreună, să vă relocați. Jupiter creează spațiu. Unii dintre voi poate vreți să locuiți într-o altă zonă care este mai deschisă, mai aerisită. Pentru alții dintre voi pot fi chestiuni legate de social media sau să scrieți o carte, să puneți pe hârtie gândurile voastre. Bucuria muzicii, instrumente, sunet și timp. Sunetul care are legătură cu chakra gâtului și vorbirea care se regăsește sub arhetipul gemenilor. Uite că a venit timpul să ne îmbogățim poate vocabularul sau să fim atenți la ceea ce spunem, pentru că lucrurile pot lua amploare subit în viețile noastre. Pot fi cursuri noi sau pot fi talente noi. Jupiter are legătură și cu talentul pe care îl putem descoperi aici, pentru că este coguvernator de pești, pot fi lucruri legate de artă pe care să le studiați și care să ia amploare în viața voastră, să vă schimbe cumva viața. Uite, vă poate ajuta să vă întăriți relația cu neamul, să deveniți mai apropiați de aceștia. După cum spuneam, este o energie de genul la bal sau la spital. Poate fi vorba despre apropiere sau distanțare. Aici avem diavolul. Diavolul este energia lui Saturn și Saturn este o planetă rece. Cineva din neamul vostru devine o autoritate și vă puteți baza pentru sfaturi, pentru sprijin și suport pe cineva din neamul vostru sau voi deveniți cumva conducătorul neamului vostru. Mai poate fi vorba și despre faptul că puteți avea acces acum la niște cursuri care vă ajută pe voi să vă îmbogățiți sau să vă extindeți cunoștințele, dar să vă extindeți și să urcați și la nivel de profesie în cariera voastră. Să vă îndepărtați de ceva toxic care are legătură cu neamul, cu cartierul, să aplanați niște conflicte, 6 de bâte și să ieșiți victorioși din această poveste. Ceva bun din ceea ce începeți în această perioadă are legătură cu această casă a treia, cu faptul că s-ar putea să fie nevoie să vă maturizați, să munciți foarte mult, dar veți culege foarte repede și roadele muncii voastre. Dinamită și casa 5 a leului. Poate fi vorba despre următorul aspect. Puteți cunoaște pe cineva în comunitatea voastră sau cineva din neamul vostru să vă prezinte o persoană nouă și să începeți o poveste foarte pasională de iubire. Sau poate fi vorba despre un conflict care implică juniorii din neamul vostru, care acum se poate lămuri. Poate fi vorba despre o schimbare
Aici, la nivel de cartier, comunitate sau la nivel de studii, simțiți nevoia să faceți mai mult, creativitatea voastră ia amploare și veți avea această oportunitate colosală să duceți la bun sfârșit niște lucruri la care înainte doar visați. Inelele și în câteva săptămâni. Deci pe acest tranzit puteți face niște parteneriate prin intermediul acesta al lui Jupiter în Gemeni. Iată, puteți cunoaște pe cineva sau vă puteți găsi inclusiv un nou loc de muncă care să fie poate în proximitatea spațiului vostru locativ sau acorduri cu familia. Se rupe un acord sau agreați ceva cu neamul, cu familia, cu cineva din neamul vostru și lucrurile iau amploare foarte bine, pentru că Jupiter este o energie foarte benefică. Vă regăsiți cu cineva foarte drag și începe o nouă etapă din viața voastră. Pentru cei cu ascendentul în Taur, se regăsesc aici și cei cu soarele în Taur. Acest tranzit va avea loc în casa voastră a doua, a stimei de sine, a banilor lichizi, a banilor câștigați prin muncă proprie. În această perioadă am putea spune că da, veți avea parte unii dintre voi de o creștere financiară. Însă de obicei acest tranzit vine cu indulgență. Vă puteți cumpăra o casă mai mare care să implice un spațiu mai mare, o achiziție foarte importantă, vă puteți achiziționa o mașină, vă puteți extinde. Pentru alții dintre voi vine cu foarte multă încredere în voi înșivă sau cu această oportunitate de a cunoaște pe cineva, de a vă crește stima de sine prin parteneriat cu cineva. Aici să aveți totuși grijă la moderație, la limite, la lucrurile pe care le faceți sau doriți să le faceți pentru a câștiga mai mulți bani, pentru că vă poate afecta corpul fizic. Să aveți curaj, putere, anduranță, războinic și fără frică. Dacă ați stat mai puțin bine cu stima de sine, v-a fost teamă să începeți ceva nou, să faceți ceva nou, în această perioadă, iată că vi se eliberează niște blocaje din drum. Unii dintre voi puteți face o achiziție de casă chiar în străinătate, dacă asta vă doriți, sau dacă sunteți în străinătate, o puteți achiziționa în țara voastră natală. Avem cavalerul de spade, cursuri noi, discuții noi, contracte sau călătorii. Foarte multe călătorii pe care le puteți face în acest an. Pajul de spade, este vorba despre noi contracte sau ceva de genul social media, să începeți campanii de marketing sau să începeți să faceți lucruri care țin de mentalul vostru, să învățați mai mult pentru a fi abundenți, prosperi. Pentru alții dintre voi este vorba despre studii, despre șlefuirea intelectului, despre a face niște lucruri altfel decât până acum. Poate fi achiziție de mașini, atenție dacă sunteți începători însă. Sau să începeți școala de șoferi, poate fi aici pentru unii, și justiția. Pentru unii dintre voi poate însemna că vă puteți căsători în următorul an, să cunoașteți pe cineva, dacă sunteți în relații deja formate, atenție la comunicare și la stima voastră de sine, dacă au existat aici abuzuri, acesta este anul, acesta este momentul în care vă puteți elibera din aceste abuzuri, puteți inclusiv divorța sau vă puteți face dreptate acolo unde voi considerați că lucrați prea mult și sunteți prea puțin plătiți. Avem cătușele, o eliberare și are legătură și cu casa, cu spațiul locativ sau cu familia voastră. Unde v-ați simțit voi înainte neprotejați sau unde ați simțit că nu reușiți, stima voastră de sine a fost foarte scăzută, în acest an puteți lucra la aceste aspecte. Puteți să creșteți și veniturile și stima de sine și vă veți simți mai bine atât, să aveți grijă la micile plăceri ale vieții. Să nu cheltuiți nejustificat, pentru că această energie de aer poate veni cu risipă. Iar justiția aici să vă spună, fi calculat. Și prieteni, și casa a treia în Scorpion, foarte multe petreceri sau întâlniri cu prietenii sau împrumuturi. Atenție pe cine împrumutați, pentru că s-ar putea să rămână un dezastru în urmă. Sau voi dacă doriți să împrumutați bani. Atenție la aceste aspecte, gândiți-vă de 2 ori înainte. Sunt grupuri de oameni din care puteți face parte, sunt lucruri care țin realmente de modalitatea în care voi câștigați. Pentru unii dintre voi, dacă vreți să câștigați mai mulți bani, anul acesta va fi despre a nu asculta de prietenii voștri, pentru că, știți vorba, spunem lângă cine ești ca să-ți spun unde vei fi în următorii 5 ani. Lângă cine stai, cu acel om te asemeni.
să faceți o mică selecție, să vedeți exact de cine sunteți înconjurați. Deci atenție în această direcție. Pentru gemeni, acest tranzit se va petrece pe casa 1. Aici este acel boost de energie. Este o dată la 12 ani, momentul vostru să străluciți și să creșteți, să deveniți foarte populari și foarte influenți, oamenii să vă caute pentru sfaturi. Este o schimbare complet majoră de perspectivă și de viață. Atenție aici însă că, de asemenea, și pentru voi moderația este cheia. Atenție la micile plăceri ale vieții. Jupiter mărește și casa 1 are legătură cu înfățișarea fizică. Toți cei care aveți ascendentul în Gemeni, atenție la kilogramele în plus în acest an. Trebuie să facem și mișcare pentru a putea să ne bucurăm de o prăjitură bună, să spunem. Pot fi lucruri care să vă aducă popularitate, dar în egală măsură, pentru că vorbim despre alb și negru, să și scadă foarte mult lucrurile. Să ai grijă de corpul tău. Exerciții, meditație și masaj. Exact cum am spus, are legătură cu corpul fizic, să fiți atenți la aceste mici detalii, pentru că poate veni tranzitul lui Jupiter cu kilograme în plus. Pe de altă parte, atenție la sănătate. Să fiți atenți la tot ceea ce ține de sănătate, de plămâni, dar și de chakra gâtului. Regele de spade, 4 de bâte, pajul de cupe și 9 de cupe. Pentru voi aici, atenție la lucrurile pe care vi le doriți, pentru că puteți avea acces la foarte multă popularitate, la foarte multe informații în acest an, puteți să vă extindeți foarte mult, dar s-ar putea ca acest lucru să vă coste viața personală. Sau relația cu ai voștri copii, să întârziați poate unii dintre voi venirea pe lume a unui copil din cauza că vă doriți carieră, extindere și expansiune. Lucrurile tind să ia pentru voi aici o turnură frumoasă de situație, să obțineți lucrurile pe care vi le doriți, dar în acest proces ar putea să vă izolați un pic de lume, să fiți cu băgare de seamă la acest lucru. De asemenea, acest tranzit mai poate aduce o persoană nouă în viața voastră care să vă deschide orizontul, să vă facă să simțiți să plutiți. Unii dintre voi vă puteți căsători în acest an. Dacă aveți relații stabile, aceste lucruri pentru voi aici înseamnă o relație foarte bună, cumva să fim mai atenți, să ne concentrăm mai mult pe relația noastră și pe sănătate. Focul de tabără și casa 1 în Săgetător, vedeți, este fix Jupiter aici care guvernează Săgetătorul. Lucrurile pot lua amploare foarte ușor. Este foarte important să fiți siguri și convinși de ceea ce vreți să faceți. Aveți energie să faceți foarte multe lucruri, veți fi foarte entuziasmați să vă faceți planuri, să începeți lucruri noi și asta și facem publicitate, lucrurile cresc, merg bine, însă tot acest proces vă poate aduce provocări pe zona de sănătate, o să fiți percepuți aroganți. Atenție și la aceste lucruri. Voi veți fi ocupați, veți avea foarte multă treabă de făcut. Unii dintre voi vă puteți achiziționa o casă, poate pentru asta lucrați sau poate asta vă ajută pe voi. Atenție la tot ceea ce ține de gât și de chakra gâtului, la sistemul endocrin. Veți avea o voce să transmiteți lumii ceea ce vreți să spuneți, veți avea o voce să spuneți ceea ce aveți pe suflet, dar atenție la cum o faceți. Pentru rac, acest tranzit al lui Jupiter în Gemeni pentru voi se petrece în casa a 12-a. Casa aceasta a 12-a este fix una mutabilă ca și arhetipul gemenilor și vorbește despre restricții, constrângeri, dar și despre expansiune și despre divinitate. Este o casă a dușmanilor ascunși, este o casă care ne poate aduce lucruri vești legate de sănătatea noastră, dar ne poate aduce și foarte multe lucruri bune, pentru că vorbim despre Jupiter, trezirea în conștiință, conexiunea cu divinitatea, profunzimea legată de zona aceasta spirituală a vieții. Aici lucrurile se petrec după cortină. Este o carte de tipul Înalta Preoteasă, un picior în această lume, un picior în lumea de dincolo. Este o casă a inconștientului colectiv și a mentalului colectiv la care voi acum cumva sunteți conectați prin Jupiter. Jupiter fiind benefic, este ca și când ați avea protecție divină să treceți peste acest tranzit, dar cumva să vă treziți din somn. În această perioadă, în următorul an, s-ar putea foarte mulți dintre voi doriți să fiți singuri sau să mergeți singuri prin natură sau să vă regăsiți în natură, să doriți să locuiți în zone care au foarte mult verde. Mai poate fi vorba despre
Traume din trecut pe care acum să le puteți înțelege, pentru că următorul semn unde Jupiter va intra este al vostru, al racului. Și acesta este pentru voi ca și un ultim pas, ca și o ultimă stație pe care Jupiter acum o are de făcut înainte de a începe tranzitul prin semnul vostru, pentru ca voi să vă eliberați. Pot apărea discuții, vă puteți convinge de oamenii care sunt cu adevărat sinceri, puteți descoperi cine e prieten, cine nu. Conexiunea cu Mama Pământ, conexiunea cu natura, este un lucru foarte bun pentru că natura ne ajută să ne încărcăm pozitiv la nivel energetic și avem aici plante, grădină și să cultivăm, să plantăm. Așadar, acest tranzit al lui Jupiter pentru voi în Gemeni poate vă aduce studii legate de această zonă, de permacultură, de agricultură, de grădinărit sau să vă regăsiți foarte mult în zona aceasta a ierburilor, a plantelor medicinale, a remediilor naturiste. Poate fi vorba și despre a cunoaște pe cineva, dar atât de unic și de spiritual, încât să vă dea cumva lumea peste cap. Faetonul, progres. Pentru voi este progres la nivel spiritual. Este de fapt un progres al sufletului vostru. 8 de bâte. Lucrurile pentru voi se derulează rapid, este clar o evoluție, o ascensiune pentru voi și poate fi pe toate planurile dacă tranzitul acesta este unul conștient. Și Regina de Spade. Este ca și când vă luminați pe acest tranzit al lui Jupiter aici, aflați niște lucruri care vă ajută conștiința să se trezească, înțelegeți niște lucruri foarte profunde, inclusiv puteți avea parte de experiențe de genul extrasenzorial, foarte mulți dintre voi. Cortina, exact cum am spus, de genul înalta preoteasă, ceva ce se petrece după cortină. Puteți avea sprijin de la prieteni sau este un an unde atenția voastră nu va fi neapărat alocată în sfera profesională, la locul de muncă, la serviciu, ci mai degrabă în această zonă, cumva să luați o pauză, să vă regenerați, să vă încărcați. Cu tranzitul lui Jupiter pe aici este ca și când lucrurile se întâmplă, dar poate nu vă dați neapărat seama de ceea ce se întâmplă. Se întâmplă toate în planul subtil energetic și acest lucru vă va fi vouă de foarte bun augur. Și uite, are legătură cu voi, cu racul și este o rețea foarte mare de lucruri. Voi vă recalibrați așa la nivel energetic, foarte mulți dintre voi, dintre cei care poate nu v-ați trezit în conștiință, o puteți face sau se va întâmpla neașteptat în această perioadă, iar pentru alții dintre voi vă veți întări foarte tare relațiile cu acei oameni care sunt de calitate și sunt sinceri în viețile voastre. Iar alții dintre voi puteți ajunge într-o frumoasă poveste de iubire sau relațiile pe care deja le aveți se pot suda foarte mult. Pot acum înflori de-a dreptul. Pentru cei care au ascendentul în leu și soarele în leu, acest tranzit va avea loc în casa 11. Aceasta este cea mai populară dintre case. Este casa viitorului, a aspirațiilor, a idealurilor, a rețelelor mari de oameni din care facem parte, a anturajului, dar și a recompenselor și a recunoașterii. Pentru voi, dragii mei, acest an vine cu foarte multă realizare la nivel personal, prestigiu, faimă, popularitate. Veți fi ocupați în acest sens, veți avea o viață socială foarte activă sau cel puțin așa ar trebui să fie pentru ca voi să vă încărcați, să vă regenerați la nivel energetic. Vă poate aduce acest an popularitate, după cum spuneam, vizibilitate, să deveniți foarte cunoscuți sau pur și simplu să aveți un impact foarte mare asupra mulțimilor de oameni, orice ar însemna asta pentru voi. Este un tranzit care va aduce cumva marea recompensă a vieții voastre. S-a mai întâmplat în 2012, așa cum am spus. Tot ceea ce ați învățat și ați acumulat voi până acum dă roade. Cumva este ca și când în sfârșit vocea voastră contează și este auzită. Puteți cunoaște de asemenea pe cineva care să vă devină partener de viață, cineva foarte special și foarte unic cu care să împărțiți cumva sau să împărtășiți aceleași valori, același drum.
Ajutor de la spiritul care a creat materia, intuiție, ghidare și sens. În acest an foarte mulți dintre voi vă veți găsi sensul, drumul. Sau până acum ați lucrat pentru a face niște lucruri și în sfârșit, începând cu acest an, înțelegeți sau viața voastră se poate schimba la 180 de grade. Este apogeu pentru voi aici, acest tranzit, și este cu binecuvântări. Soarele, iată, guvernatorul leului, 3 de monede în sfera profesională sau vine cu creștere, cu recunoaștere, cu recompense și laude. Și roata destinului, sunteți binecuvântați. Pentru voi acest tranzit este unul chiar bun, chiar bun. Este acel moment unic odată la 12 ani prin care voi acum puteți să reinventați realmente roata. Puteți patenta ceva, vă puteți căsători, vă puteți schimba viața, locul, domeniul în care activați, puteți deveni cunoscuți, creșteri financiare, soarele, vitalitatea, bucurie foarte multă și extindere internațională. Persoană de foc, sigur că da, ia uite cum este aici acest aspect. Vizionar, voi sunteți foarte vizionari și viziunea voastră de viață cum capătă sens, totul ia amploare pentru voi. Și o mașină decapotabilă poate fi o căsătorie, poate fi o convingere personală în legătură cu relațiile sau niște contracte care acum să vă întoarcă o investiție majoră. Veți avea foarte multe opțiuni la îndemână și liber arbitru să acționați, pentru că în ultima perioadă leul a fost așa destul de restricționat. Potențial uriaș de schimbare a vieții în bine. Recompense, bani mai mulți pe cineva alături sau relațiile voastre pur și simplu acum capătă sens. Ceva în zona relațiilor se poate schimba și este într-o oarecare măsură predestinat pentru ca voi să ajungeți să vă îndepliniți sensul vieții. Pentru Fecioară, acest tranzit are loc în casa a 10-a. Și aici este vorba despre foarte multă încredere, foarte mult entuziasm, cunoștințe pe care voi le aveți acum și pe care le puteți pune în practică. Poate veni cu promovare. Atenție însă aici, după cum spuneam, la bal sau la spital, ca acest entuziasm al vostru să nu fie interpretat de către ceilalți ca aroganță sau ca detașare. Pentru alții dintre voi poate aduce o concluzie, puteți deveni antreprenori dacă asta vă doriți, sau alții dintre voi vă puteți retrage cumva din câmpul muncii sau puteți începe să studiați ceva și acea diplomă să vă ajute pe voi la nivel de statut social. Poate însemna pentru unii dintre voi chiar căsnicie, dacă vă doriți acest lucru, să vă schimbați numele sau să vă curățați imaginea publică în cazul în care aceasta a avut de suferit. Să aveți grijă ca lucrurile, atunci când iau amploare, să nu vă facă rău la nivel de sănătate, să nu exagerați. Este nevoie de moderație în toate aceste lucruri. Și aici vorbim despre a lăsa o literă de lege, poate aveți legătură cu acest domeniu legislativ, sau despre faptul că aveți o putere foarte mare de materializare în următorul an, mai ales în acest domeniu al carierei. Dacă sunteți persoane publice, atenție la imaginea publică, însă veți avea un cuvânt foarte important de spus, indiferent de profesia pe care o aveți sau indiferent dacă mai sunteți în câmpul muncii sau nu. Îndrăgostiții, puteți cunoaște pe cineva la locul de muncă, sigur că da, acest lucru vine cu schimbarea numelui, care poate însemna, evident, căsătorie. Vi se poate schimba șeful și puteți avea acum pe cineva ca supervizor cu care să rezonați mai mult sau de la care să învățați ceva nou. 9 de bâte. Este nevoie de muncă, însă munca respectivă va da satisfacții. Atenție că arhetipul gemenilor începe și se plictisește sau amână, poate fi o energie ușor superficială, și regele de cupe. Însă veți avea un mentor, veți avea un sprijin, veți avea un ghid, veți avea pe cineva alături care să vă ajute de fiecare dată atunci când vă este greu. Pentru acest tranzit va fi foarte important să fiți cu ochii pe rezultat. O persoană de aer, uite că este această energie a gemenilor, este un tranzit care pe voi la nivel de statut social vă ajută foarte mult. Veți fi foarte inteligenți, dar după cum spuneam, ceilalți vă pot
percepe aroganți. Exact asta spune și această carte. Și să mergeți în tandem. Este foarte important să aveți echipă sau, după cum spuneam, pot apărea în viața voastră oameni care să fie la un anumit nivel ca o autoritate de la care în următorul an veți avea foarte multe lucruri de învățat. Să fur meserie, ceva de genul acesta, sau poate voi va trebui să instruiți pe cineva pentru a vă putea retrage. Altfel spus, veți avea un tranzit foarte bun cu Jupiter aici, care vă ajută, vă face loc acolo unde înainte aveați piedici, acum veți avea un cuvânt de spus, vă puteți manifesta. Folosiți acea energie înțelept și fiți foarte creativi pentru că veți fi apreciați. Pentru Balanță, acest tranzit vine în casa a noua, care este casa lui Jupiter, casa Săgetătorului. Așadar, avem o poziție aici pe semnul natural al Săgetătorului, regăsim pentru voi acum Gemeni. Această casă vorbește despre călătorii, despre aventuri, despre călătorii inițiatice, despre studii dar aprofundate, despre chestiuni legislative și despre planul internațional. Toate aceste lucruri pot apărea în viața voastră în următorul an și pot lua amploare, să începeți să vă documentați sau să începeți să discutați cu oameni care nu sunt de aceeași cultură și civilizație, cu voi. Puteți întâlni pe cineva semnificativ, unic, spiritual, pentru că vorbim și despre această zonă a spiritualității, alături de care să intrați într-o relație. Relația voastră deja formată, dacă aveți un cuplu, se poate suda mai mult. Puteți face foarte, foarte multe călătorii în anul ce urmează sau puteți călători în interes de serviciu, pentru cursuri, pentru diplome, pentru un congres, pentru un seminar. Să fii atent la semne, să cercetezi și să te conectezi la natură. Pot fi călătorii de genul acesta inițiatice sau pot fi călătorii care vor avea un scop foarte definit în viețile voastre. Aici pentru voi este o energie foarte spirituală care îți spune să te documentezi foarte mult. Dacă aveți cumva vreun proces, mai ales dacă vorbim despre un proces civil sau nu neapărat civil, în anul ce urmează veți avea așa un fel de gardian bun pe umăr în ceea ce privește acțiunile acestea legale cu Jupiter acolo. Dacă vorbim despre reputație, de asemenea, aici lucrurile se pot îmbunătăți. Pot fi așa idei de extindere către străinătate sau poate aveți o persoană din străinătate care vă întinde o mână de ajutor. 9 de cupe, o dorință îndeplinită sau nevoia de a vă retrage voi cumva în natură pentru a putea acționa. 5 de bâte, Împărăteasa și Asul de cupe. Puteți cunoaște pe cineva nou, unii dintre voi. Pentru alții dintre voi se pot aplana conflictele din relațiile pe care deja le aveți cu partenerii de viață. Aici poate fi nașterea unui copil sau a unui nepot, familia voastră să se lărgească. Pentru alții dintre voi vine o mână salvatoare, așa cumva este iubirea divinității pentru voi care vă ajută să treceți peste un mare impas. Ceva gelozie, ceva competiție se poate înlătura din orizontul vostru, din conștiința voastră. Acum vi se îndeplinește o dorință, vedeți, ajungeți la un 10 de cupe prin această energie foarte benefică dintre Venus și Jupiter și toate aceste tranzite sunt aici pentru ca noi să putem evolua. Este un an de evoluție, este un an pentru voi unde puteți învăța din experiențele din trecut și acum veți ști și vă puteți feri, iar alții dintre voi veți avea o apărare de fier, un scut de fier în jurul vostru și este ca și când nimic rău nu vă poate atinge în următorul an. Poate fi formalizarea unei relații. Formalizarea unei relații este un document legal aici pe care îl aveți voi în mâinile voastre, o semnătură în favoarea voastră. Este suveranitate, este un câștig, este ceva major ce voi începeți acum și să ne uităm la anul 2012-2013, la anii 2012-2013. Se schimbă ceva complet, total pentru voi aici și inventator. Unii dintre voi puteți patenta ceva anume sau pur și simplu, printr-o idee absolut genială, viața voastră acum se poate schimba. Primiți un sfat sau vouă vă vine această idee, dar lucrurile se pot schimba. Este nevoie doar să vă adaptați puțin și să vă deschideți către aceste lucruri.
Pentru cei care au ascendentul în Scorpion, dar și soarele în Scorpion, acest tranzit va avea loc în casa a 8-a, fix în casa pe care o aveți voi natural în astrologie. Aici vorbim despre câștiguri prin partenerul de viață sau prin parteneriate. Aici vorbim despre taxe, impozite, despre asigurări, vorbim despre frici, despre mister care devine acum cunoscut. Vorbim despre resurse împărtășite. De asemenea, să fiți foarte atenți dacă vă afiliați, dacă intrați în parteneriate care implică resurse financiare cu cine o faceți, pentru că s-ar putea să existe destul de multă comunicare anevoioasă sau voi să spuneți ceva și să se înțeleagă altceva. Alții dintre voi vă puteți achita din datorii, iar este nevoie de foarte mult studiu și cercetare înaintea semnării unui contract, iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre recuperarea unor bani din asigurări. Ceva ce înainte cumva era cea mai mare frică se poate înlătura în acest an. Să mergi după țelurile tale, vei fi avantajat, vei avea protecție, dar va fi necesar și tu să lupți pentru ceea ce îți dorești. Așadar, fie este vorba despre susținerea cuiva și voi veți avea implicit un beneficiu financiar din această poveste, fie despre ceva ce a persistat o lungă perioadă în viața voastră, care acum începe să se dizolve. Căpătați voi un nivel de înțelegere mai profund. Cavalerul de cupe, puteți cunoaște pe cineva cu care să intrați într-un parteneriat și să fie o relație foarte profundă, foarte mistică. Avem roata destinului și soarele. Uite, a mai apărut așa la cineva, la leu. Foarte interesant, la alt semn fix. Roata destinului și soarele, începe ceva dă roade, vedeți lumina de la capătul tunelului, aici sunt șanse, sunt lucruri predestinate, este sensul vieții voastre care acum devine foarte clar pentru voi. Obțineți rezultate în planul acesta financiar indirect sau poate primiți moșteniri. Nu este neapărat ca cineva din viața voastră să plece dintre noi, ci pur și simplu, dacă voi sunteți nepoții, vreun bunic spune, hai, uite, ia tu moștenirea, acum să te bucuri de ea. Știți vorba aceea, dă-le copiilor cât sunt tineri, cât au ce să facă cu banii. Când sunt bătrâni, nu mai au nevoie. Este acel talisman, nu știu cum se numește exact, ca să nu lungesc aici informația, care vă protejează. Veți avea o protecție și are legătură cu casa nouă, mai ales la nivel de chestiuni internaționale sau la nivel spiritual. Veți avea acces la foarte multe informații, voi în acest an evoluați foarte mult în această zonă spirituală și uite că este vorba despre a preda ștafeta. Voi primiți aici o ștafetă, vin către voi niște bani care nu sunt făcuți în mod direct de voi, dar sunt câștigați de voi implicit. Pentru alții dintre voi se pot repeta niște lucruri care v-au stresat, dar de această dată voi să ieșiți învingători. Veți avea o perioadă care va merge bine pentru voi. Și smaraldul, câștigul, uite bani, axa aceasta a banilor, fizic, metafizic, taur, scorpion. Vindecare, dacă nu găseați cauza unor simptome sau cauza bolii sau dacă aveați ceva cronic, se poate cumva ameliora. La nivel de suflet vă puteți vindeca și dacă se vindecă sufletul, se vindecă și corpul. Dacă se vindecă mintea, se vindecă și corpul. Este iubire și este o iubire pură aici. Relațiile voastre cu ceilalți se pot îmbunătăți, se poate ameliora pentru voi viața, se poate îmbunătăți realmente. Puteți cunoaște, așa cum am spus, pe cineva. Este o iubire foarte matură. Vă maturizați voi și partenerii voștri la nivel de relație de iubire. Pentru voi, dragii mei săgetători, acest tranzit are loc în casa a 7-a. Aici vorbim despre relații stabile, despre relații de tot soiul, clienți, parteneri de viață, relații cu cei mai buni prieteni, relații de afaceri, dar și chestiuni legale. Sub acest tranzit voi veți avea, mai ales în zona civilă, foarte multă protecție în cazul în care aveți procese sau în cazul în care descoperiți ceva nereguli în contracte, veți reuși să le rezolvați, să le aduceți în lumină. Pentru cei care sunteți singuri,
Acest tranzit poate aduce fix jumătatea, fix omul potrivit în viața voastră. Pentru cei care sunteți într-o relație deja, este urcarea la alt nivel, căsătorie. Este un tranzit foarte bun în care totuși să aveți grijă că această energie este ceva de genul alb-negru. Acum ori niciodată la bal ori la spital. Și să vă păstrați calmul pentru că moderația și echilibrul este cheia când tranzităm Jupiter în Gemeni. Este extindere, este amploare, ne mărim cumva această zonă din viața noastră, începem să avem din ce în ce mai multe relații, cunoaștem mai mulți oameni și așa mai departe. Să te bucuri de muzică. A mai apărut la un semn. Ai o voce, trebuie să-ți folosești vocea în parteneriatele tale, să spui ceea ce îți dorești, pentru că altfel nu primești. Și magia pământului, natură, ritualuri și talismane. Este un an foarte bun, uite, pentru voi în care aveți parte de această magie a planului fizic. Lucruri bune se pot întâmpla pentru voi. Guvernatorul vostru este fix în semnul opus, în Gemeni. Poate exista o mică tensiune pentru că nu vă este neapărat cunoscută acea energie a Gemenilor, însă fiind și voi pe axa cunoașterilor, este ca și când supapa bubuie, deci trebuie să aveți grijă și la acest aspect, s-ar putea să deveniți un pic nerăbdători. În alta preoteasă, unii dintre voi stați cu sufletul la gură pentru ceva anume. Sub acest tranzit veți lămuri foarte multe probleme, foarte multe întrebări de ale voastre își vor găsi răspunsul. Acolo unde a existat confuzie, acum vine lumina. Dacă ați avut o relație de lungă durată, vă puteți împăca cu acele persoane. Dacă aveți provocări, litigi, chestiuni de genul acesta la nivel legal, veți avea protecție sau cel puțin veți întâlni procurori, judecători, etc., care sunt în rezonanță cu voi și vă puteți construi cazul foarte ușor. Poate fi vorba aici despre înălțare, despre a-mi da seama de ceva, despre a nu mai pierde timpul. Aha, în sfârșit am înțeles. Este acel an, acea oportunitate în care foarte multe ahauri, foarte multe epifanii vor pătrunde așa în viața voastră. Sau veți fi voi foarte apreciați, mai ales dacă aveți o profesie în această zonă legală. Veți avea foarte multe laude, foarte multe merite recunoscute. O dorință vi se îndeplinește, curcubeul. Este o binecuvântare pentru voi acest tranzit. Este ca și când vă spuneți jurămintele sau vă reînnoiți jurămintele. Indiferent ce înseamnă asta, voi veți ști mai bine exact. Este un an de prosperitate, este un an în care puteți semna mai multe contracte, businessul vostru poate lua amploare sau puteți să vă găsiți un nou loc de muncă pentru că tot sub această zonă legală se regăsește. Este un tranzit care vouă personal vă va aduce foarte mult noroc. Atenție însă la nerăbdare. Trebuie totul să fie în echilibru și cu moderație. Pentru cei care aveți ascendentul în Capricorn, dar și soarele, acest tranzit va avea loc în casa a 6-a. Asta pentru voi înseamnă, întrucât energia voastră este aceea matură și foarte organizată, ochii pe rezultat. Pentru voi s-ar putea să vină cu o expansiune la nivel de activitate, la locul de muncă, dar care va aduce la schimb și foarte multe beneficii. De asemenea, la nivel de sănătate, dacă veți avea provocări, vă veți recupera mai repede, sistemul imunitar va fi mai bun, imunitatea voastră per total va fi mai bună. Pentru voi s-ar putea să nu fie neapărat foarte distractiv acest tranzit, însă vă ajută la locul de muncă, în colectivul în care sunteți, să obțineți toate țelurile pe care le aveți. Asta în cazul în care căutați să vă extindeți în această zonă. Puteți avea parte de oameni buni, de mentori, de sprijin în această direcție, tot timpul sprijin acolo unde am nevoie, dar și oameni importanți de la care am de învățat. Să vedem. Să te bucuri și să râzi mai mult. Pentru voi s-ar putea să nu fie neapărat anul potrivit pentru asta. Ați avut anterior pe Jupiter în casa a 5-a, însă moderația este cheia. Dacă veți fi foarte ocupați la locul de muncă, uite, această carte vă spune să nu uitați să vă și bucurați de viață totuși. Poate la locul de muncă veți avea acest colectiv sau poate prin intermediul locului de muncă veți fi trimiși la evenimente, la diferite petreceri sau activități care vă vor face și plăcere.
Alții dintre voi vă veți bucura la nivel de sănătate, exact așa cum am spus. Este un dai și primești, dar foarte corect. Avem lumea, 7 de bâte și regele de bâte. Uite, vi se oferă cumva o șansă să străluciți în perioada ce urmează în acest an. Mai multă certitudine în această sferă profesională la locul de muncă sau în zona sănătății. Uite, unii dintre voi s-ar putea să vă concentrați foarte mult pentru că vreți să vă atingeți un scop cu lumea și să depuneți un efort susținut în această zonă a profesiei, a locului de muncă, iar energia vă spune, mai bucură-te și tu din când în când. Poate apărea în rutina ta, pentru că aici vorbim și despre rutină, cineva foarte important care să te facă să-ți sară inima din piept sau pur și simplu lucrurile să devină mai ușoare, să nu mai fii tu nevoit să lupți pentru ele. Pentru alții dintre voi este cumva o luptă câștigată. Următorul an este ca și o luptă câștigată, mai puțin efort poate din partea voastră, lucrurile vor merge mai legat, mai ușor pentru voi. Pentru unii dintre voi s-ar putea să vă schimbați locul de muncă dacă acela a devenit o povară și să obțineți unul mai bun unde aveți și o funcție de conducere, unde sunteți mai apreciați, mai lăudați, pentru că veți fi foarte lăudați și apreciați dintr-o dată, foarte vizibili, foarte populari. Uite, eclipsa. Acolo unde nu ați fost văzuți, acolo unde nu puteați să vă mișcați, dintr-o dată lucrurile se leagă foarte ușor pentru voi, devin foarte realizabile, totul devine posibil. Așa vă ajută pe voi Jupiter în anul ce urmează de acolo din Gemeni. Spada și balanța, adevărul, justiția, exact cum am spus, este un dai și un primești corect. Este semnul balanței aici, poate fi vorba despre un nou contract de muncă, poate fi vorba despre o renegociere, dacă vreți să renegociați ceva. Acesta este un an foarte bun pentru a face acest lucru, dacă vreți să vă faceți dreptate în vreo privință anume. Acum voi sunteți cel care cu spada în mână spuneți adevărul, vă faceți dreptate, pot fi și chestiuni legale, pot fi și procese pe care acum să le câștigați, mai ales dacă lucrați în această zonă legală, este cumva un an al vostru să străluciți și să vă faceți un renume. Pentru cei care aveți ascendentul în Vărsător și soarele în Vărsător, acest tranzit se va petrece în casa voastră a 5-a. Acolo unde regăsim bucuria vieții, copii, copilul interior, romanța, iubirea, creativitatea. În mod evident puteți cunoaște pe cineva nou, mai ales dacă sunteți singuri. Pentru cei care sunteți în relații deja formate aici, este vorba despre foarte multă energie, despre reconectare și regăsire. Este un tranzit foarte fertil pentru cei care doriți să vă măriți familia sau vi se mărește familia, indiferent că voi veți fi în postura de părinte sau de bunic. Este un an foarte bun în care să cercetați foarte mult pe zona aceasta tehnică pentru a vă pune în practică talentul, pentru a vă monetiza talentul, pentru a deveni foarte bun dacă aveți un anume talent. Să strălucești, vei străluci. Pentru voi este un tranzit foarte norocos care aduce extraordinar de multe binecuvântări. Acesta este un tranzit care vă va ridica foarte mult stima de sine, să știți, dar vă aduce și o imagine asupra eului vostru interior foarte corectă. Pentru alții dintre voi veți fi foarte, foarte remarcați. Veți avea ocazia să străluciți, să deveniți cunoscuți, populari. Veți ieși din mulțime, veți fi foarte atrăgători. Avem 6 de monede, nebunul și 3 de cupe. Un început. Vedeți, aici este fertilitate cu bucurie și este ceea ce am așteptat de mult să se întâmple. Pentru alții dintre voi este dau și primesc, în sfârșit pot cunoaște pe cineva sau în sfârșit cunosc pe cineva și este o relație corectă. Totul se petrece sub același set de valori. Și eu și tu gândim la fel, simțim la fel. Este foarte multă bucurie și voie bună, este un an care vă oferă vouă mai multe șanse să călătoriți, să vă bucurați de viață, mai multe petreceri, mai multe ieșiri în oraș, mai multe plimbări. Atenție doar la cât de mult riscați, pentru că energia vă îndeamnă să folosiți lucrurile acestea pe care le puteți avea în anul ce urmează sau șansele cu moderație, să fiți foarte maturi în abordare. Ceea ce începe, uite, fix sub arhetipul vostru aici, Vărsător,
este acum de lungă durată. Jupiter a fost ultima dată în Gemeni la voi aici în anul 2012 până în 2013. Puteți regăsi o asemănare între acest tranzit și cel de atunci. Un nou ciclu de viață se șterge cu buretele șoii de la început. Dacă a fost ceva ce nu ți-a convenit, dacă a fost ceva ce te-a făcut să suferi, este timpul să ștergi cu buretele, dar mai înțelept, mai matur, pentru că poți avea parte de lucrurile pe care ți le dorești la un alt nivel, la un nivel mai avansat. Ceva durează, este de lungă durată. Și o oglindă cu casa 4. Unii dintre voi vă puteți cumpăra o casă sau vă găsiți locul, vă puteți muta cu cineva în această perioadă care să vă deschidă larg orizontul, să vă schimbe percepția despre viață până la nivel de perspectivă foarte amplă. Să fie așa ca și când acum vă simțiți alături de cineva nou în viața voastră ca un copil. Chiar dacă sunteți într-o relație deja, este ca și când vă redescoperiți, vă vedeți acum pentru prima dată într-o altă lumină și este o energie foarte benefică, foarte vindecătoare. Este un an în care puteți să vă dați seama dacă dați prea mult și primiți prea puțin sau dacă dați prea puțin și nu este egalitate în relațiile voastre. Mai mult decât atât, este un an în care vă puteți elibera de frici, de obsesii, de atașamente și puteți renaște, realmente renaște în viețile voastre. Foarte mult noroc pentru voi. Pentru cei cu ascendentul în pești și cu soarele în pești, acest tranzit va avea loc în casa a 4. Spațiul locativ, familia, rădăcina, trecutul. Pentru voi acest tranzit va dori să facă loc, pentru că Jupiter înseamnă spațiu. Puteți unii dintre voi să vă mutați cu locuința, să simțiți nevoia de a face modificări în casă, mai mult spațiu, de a face curățenie, de a înlătura obiecte de mobilier care simțiți că vă sufocă, sau să vă schimbați locuința cu alta care este mai mare, să simțiți nevoia realmente de mai mulți metri pătrați în casa voastră. Pentru alții dintre voi, dacă aveți complicații, provocări, cu oamenii alături de care vă regăsiți sub același acoperiș, acest an va aduce foarte multă claritate și foarte multă aplanare a conflictelor. Se liniștesc apele și lucrurile se așează cum este cel mai bine pentru toată lumea. Puteți face o achiziție nouă de casă, puteți vinde un imobil sau pot fi niște lucruri care au legătură cu familia voastră și cu trecutul vostru, pe care acum le înțelegeți printr-o perspectivă mai amplă și sunt fix ceea ce aveți nevoie pentru a vă recăpăta bucuria de a trăi. O nouă direcție, o creștere, dar și etape. Pentru voi totul s-a petrecut în etape și sunteți la această etapă a maturității. Totul se transformă. În acest an pentru voi se transformă la 180 de grade viața, dar și ceea ce ține de casa voastră, de spațiul locativ. Se mută cineva în casa voastră sau din casa voastră, sau voi vă mutați de unde sunteți sau vă mutați în altă casă. Toată această semantică se poate aplica pentru voi. Este un an care vă poate aduce foarte mult echilibru. Se lămurește o situație care poate implica fie familia extinsă, fie ceva ce are legătură și cu copiii voștri. Se pot muta copiii pentru că trec într-o altă etapă. Este un an cu binecuvântări și cu clarificări de situații. Steaua, uite, vă găsiți locul în acest an, vă vindecați de ceva, 4 de cupe, 9 de spade și asul de spade. Dacă ați avut provocări cu spațiul locativ înainte și simțeați că nu puteți respira, simțeați că orice ați face nu sunteți bine primiți sau nu vă simțeați pur și simplu bine în casa voastră, uite că acest an vă ajută să redecorați, să renovați, să spargeți pe acolo pereții și să faceți mai mult spațiu în viața voastră. Pentru alții dintre voi este la nivel de relație cu trecutul, cu părinții, cu oamenii alături de care locuiți voi. Se face pace sau aveți acum voi această capacitate de a spune ce aveți pe suflet și lucrurile se așează așa cum este cel mai bine și pentru voi, dar și pentru cei implicați în poveste. Vă găsiți locul după o lungă perioadă în care ați fost foarte stresați. Poate veneați foarte rar acasă sau poate locuiați undeva și lucrați în altă parte. Toate aceste lucruri, poate fi vorba și despre o relocare în țara natală. Este un an foarte bun pentru ca voi să vă găsiți locul fizic, dar și alături de cineva. S-a întors Anamcara și
Meșterul, omul bun la toate. Ia uite câte surprize veți avea voi aici, vedeți? Este un an care vă cere să vă echilibrați, pentru că sunteți stresați și tot timpul poate ați fost stresați de fapt de serviciu, de lucruri care se întâmplau în afara casei, poate ați așteptat în permanență niște vești și începând cu acest an vă întoarceți cu ochii pe căminul vostru, pe casa voastră, cu atenția acolo. Iubire necondiționată și a venit timpul să reparăm, să renovăm, să reamenajăm sau să facem pace cu trecutul. Poate fi vorba și despre o moștenire, poate fi vorba și despre părinții voștri cu care relația se poate îmbunătăți acum, indiferent dacă ei mai sunt aici sau nu. De îndată ce noi conștientizăm anumite lucruri, putem comunica telepatic în toate dimensiunile existente. Se fac ajustări, iar voi învățați ceva, poate învățați noi skill-uri de renovare, poate are legătură cu acest domeniu al construcției, al zonei imobiliare. Afecțiune și mai mulți prieteni. Dacă v-ați simți singuri, puteți să vă mutați împreună cu cineva care să vă țină companie acum, voi la persoana respectivă sau persoana respectivă la voi, și acest lucru este posibil. Este un an care va aduce vouă ajustările de care aveți nevoie, astfel încât să vă simțiți echilibrați, să vă simțiți locul și să vă simțiți bine la orice nivel. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, vă doresc să aveți un an minunat cu Jupiter aici în Gemeni și să vă păstrați discernământul. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!